Și bine v-am găsit la primul meu videoclip de pe canalul meu de YouTube. Și astăzi ne vom juca 99 în pădure. Deci, hai să ne putem aici. Ok. De-a venit cineva. Da. Dar dacă nu e problemă, mă joc singur. Ok. Ne vom juca un pic. 90 de nopți. Are un server! Și vocile. Ok. O să ne jucăm singur. Uitați! Nu e problemă. Și să începem. Deci, da, cu noi a venit o fată. Da. Da. Oi! Ok, nu sunt chiar. Oi! Voi, nu știu ce fac asta. Oh, buchet. La update acum să ne jucăm, că nu m-am mai jucat, nu știu ce update vorbesc. Cartea cu șopii. Rip, plus. Ok, fraților. Trandafir. Hai. Să vedem dacă îi putem băga în foc. Da, ok. I-am dat. Acum vreau să-mi fac și eu o supică. O supică de aia bună. Supică perișoare. Dacă vreau supică cu perișoare, trebuie să tăiem un epuraș. Așa, vină la mine. Și acum să se facă supică. Ok. Supica mea este cam gata. Cum e bună de mâncat. Acum nu mi-e foame. Doamne, și uite cum arată. E fiere. Nu arată cam frumos, dar e supă de perișoare. Ce vreați. Să vă așteptați de la o supă de perișoare. Ok. Lalea. Asta ce mai e? Dar nu e acolo unde făceați faine? Ba da. E aia. Vreau să-mi fac niște crești. Da. Hai că-mi fac niște crești. Noapte nu văd nimic. Da. Ok. Bine, încoa. Dă-mi piciorul tău. Nu vreau să-mi dai picior. Dar tu îmi dai?
nici ăsta nu dă. Ce-au mă păpurii cu mine? Vine capra la noi, că vrea să-i dau niște flori. Să o felici. Așa am venit pe platformele mele de socializare, că poți să dai un buchet de flori la cap. Ok, în seara asta nu trebuie. Îmi dai? Nu mai rog. Nu-mi dau. Fugă de video, da. Ok, hai să mâncăm asta gustată. Ok. Dar de unde eu pot să iau? Are un control. Scuzați dacă este un pic lag, dar n-am ce face, la mine este cam. Nu prea știu engleză, așa că nu știu de ce nu pot să plancez. Fata asta s-a dus. A, da. Bă, da, am rămas doar eu. Dar nu-i problemă. Da, da. Iepurile nu mă dezamăgește. Poate trebuie să-i dau un risc. Nu, la asta nu i-am dat risc, că fugea prea tare. Nu mă auze. Hai să-i dau lui ăla risc. Iepurache. Stai să gândesc rizul. Tatăl tău e polițist? Nu, de ce? Pentru că ești prea ilegal de alb. Bun. De bandaj. Fugi, fugi, fugi. Nu vrei? Hai cu mine, hai cu mine, hai cu mine. Da. Trebuie să mai pun pe foc. M-am jucat doar o dată cu un prieten jocul ăsta și am făcut 118 zile cu el. Dar nu știu dacă mă mai joc. Dacă scrieți în comentarii să mă mai joc, mă mai voi juca. Dacă nu, nu cred.
Eu acum vreau să mă duc la... Să deschid chestia asta. Da. Oh, un revolver. Ok. Hai să ne batem cu fenicul ăsta. Mă, fenicul, ești tare în instalație, nu te crede tare. Că nu ești cum crezi. Bă, cam atât a fost și videoul ăsta. Eu vă doresc o zi minunată și dacă mai vreți să postez jocul ăsta, îl voi posta. Dacă nu, mai ziceți jocuri în comentarii care să postez. Și în afara Roblox-ului și în Roblox. Eu am fost Dragoș Gamerul. V-am pupat, pa, pa.